și voi. Mă bucur că mi se zice haine la casa lor. Picioarele se opresc în porțile tale, Ierusalime. Ierusalime, tu ești zidit ca o cetate făcută dintr-o bucată. Acolo se scrie seminție, seminție Domnului, după legea lui Israel, ca să laude numele Domnului. Căci acolo sunt scaunele de domnie pentru judecată, scaunele de domnie al casei lui David. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului. Cei ce te iubesc să se bucure de obiect. Pacea să fie între zidurile tale și în mijlocul casele tale domnești. În pricina fraților și prietenilor mei, doresc pacea în sânul tău. În pricina casei Domnului Dumnezeului nostru, fac urări pentru fericirea ta. Amen.